Până în prezent au fost sancționați foarte mulți angajatori, pentru că foarte mulți folosesc munca la negru, munca fără forme legale. În luna iulie am identificat 47 persoane care lucrau fără ca angajatorii să încheie contract de muncă în formă scrisă. Pentru angajatori au fost aplicate sancțiuni în valoare de 310.000 de lei, deci înseamnă peste 3 miliarde de lei, numai pentru muncă la negru, dar am transmis la parchet și două dosare pentru începerea urmării penale pentru un angajator care a folosit 7 persoane fără încheierea în formă scrisă a contractului individual de muncă și de asemenea am trimis la parchet un dosar prin care am cerut începerea urmării penale pentru un angajator care folosea un minor la muncă. Trebuie să știm, să se știe că folosirea minorilor este interzisă. Deci persoane juridice care folosesc angajați, adică folosesc minori, adică persoane care au între 14, sub 15 ani, înseamnă că folosesc minori și ceea ce înseamnă constituie infracțiune. Între 15. Acest minor l-am găsit la o persoană juridică din construcții. De asemenea, trebuie să specific că între vârsta de 15-16 ani, minorii pot să lucreze cu acordul părinților. În total, în domeniul relațiilor de muncă, am aplicat sancțiuni contravenționale în valoare de 348.000 de lei.